Salutare fraților, bine la un nou episod aici alături de Lorena. Salut. Iar facem Brawl Stars, nu știu de ce, dar facem. Am făcut filmul de... Block Mango. Da. Deci astăzi am făcut la videoclipuri de măsăturare, deci nu știu, am 2, 4, 8 videoclipuri trebuie. Mai am 3 de postat și 5 sunt deja făcute. Hai, dai start și dai să începem. Să strângem și noi 7 like-uri la video-ul ăsta. Și am văzut că nu am mai crescut în abonați, nu știu de ce. Abonați-vă dacă nu sunteți abonați. M-am alerg după un bărliș și nu reușesc să-l prind. Gata. Ce repede eu mă rugăm. Am câștigat și un broză. Am putut să câștig și eu pe Jessie. Am și de un Vezi că tu ai ceva la beta test. Da. Mamă, Lorena are Brawlbox, Megabox, multe chestii. Să vedem ce pică. 5 cărți, nu-ți pică nimic. Poco, Shelly, Colt, Nita. Ba da, i-a picat Rosa. Wow. 50 de cartonașe. Nu știu, cum vrei. Pe Shelly, că eu joc foarte mult pe Shelly. Hai să dăm și noi start într-un final. Trebuie să le... Ok. Să vii după aia la mine că ai două cutii aici. Adică nu mai sunt, că eu acolo dacă nu. Eu sunt Marta, ca să știu. Mai am 4 secunde. Am spamat. Eu alerg pe Shelly. Sunt lângă tine. Unde sunt? Poate îi găsești o oră. Păi îi găsești orice. Uite. De nou omorât. Nu e acela. Nu știu de ce și... Câștigă și 120 de $100 de averaj.
Eu câștig ai o Pokémon. Un big box. Nu pică nimic. Da. Da upgrade-ul ăsta. Să mai facem ce pe shop. Hai să dăm drumul. Dai. Să-i dăm drumul. Eu mă duc pe mijloc și tu stai aici. Iei cutiile alea două. Pe alea mă ducem. Nu prea să fac. Plimbă-te. Gata. Cine te merge? Ia. Nu, ia-le și fugi. În sus. Să-l dau, stai. Unde ești? Bun. Dacă te ești să Cum ar fi fost dacă o omor? Dacă o omoram? am făcut ora în 10 și eu pe mine. Acum o să dau cu Shelly. Deci cum era dacă o omoram? Era super. Cu cine dai tu? Cu Shelly, bun. Dai start. Penny vreau eu să o câștig, o să mă duc pe centru ca să multe. Cum era aia acolo? Ok, am omorât-o. Foarte bine. Am făcut foarte mult. Eu cred că episodul ăsta nu vorbit deloc, că eram foarte concentrat. Fraților, ziceți-mi în comentarii de ce să mai fac videouri, că nu mai știu, fac doar de Brawl Stars. Am făcut așa o rank acum 10 pe Shelly. Nu știu, cred că de seară o să fac, nu știu, unul de Free Fire, de exemplu, nu știu. Dai, start.
Amarillo. Deja și-au de angune. Da. Deja se termină meciul. Chiar. Atât de simplu sunt. Simple sunt, deci. Da, să vedem și mai grele. Where will I put my friend? We can do this. Hai să facem trofee. Time to get constructive. Nita la mine. Așa de repede. Ușor. Hai să luăm Mario să fac. Ce colcă e bus. Nu, eram la Mario să fac. Ok, l-am omorât și pe bus. Where will I put my friend? Mai dăm un meci? Un meci, hai să mai dăm. Mijloc. We can do this. După ce le luăm pasări pe margine. Vedem tot ceea ce e acolo. Degeaba dacă nu și-a de mult. Yes. Konnichiwa! Oh, howdy, Finn. Chicken, Nico. Great spot. Ok, foarte bine, Lorna. Am câștigat și meciul ăsta. Eu câștigai bounty, cred. Bounty. Mai trebuie un trofeu și câștig Hai să-l facem. o cutie albastră. Brawl Box. Nici n-am învățat cum Se numesc. Da. Ok, în mijloc sunt doar două cutii, să știu. Hai că asta întâlnim. Konnichiwa! Eu murim în col.
La nororos sau e groasă. Nu știu. Dar cred că nu câștigăm un trofeu. Da, bine că nu ne-au luat nici măcar un Dă-i trofeu. ready. Au. Fuck. We can do this. Să vii la mine. Nu mai pot să spun. Dă-i. Bravo. Bine așa. Mama, cum a rămas solo când am de HP. Vino puțin să ne faci nici nu viață. Nu, cât de repede trecem ai fost. Great spot. Poate dăm până fișă. Cu fișuri. E aici, la mine. Adică sunt. Hu. Where will I put my friend? Am câștigat și o cutie așa o să o câștig și o chestii. Cam atât a fost cu acest episod. Dacă v-a plăcut, nu uitați să dați și voi un like, un share și să vă abonați. Eu am fost Ștefan, ea a fost Lorena. Pa! Pa!